dimineața, dragi pescari, după cum vedeți, am plecat din nou la o partidă de pescuit, 6:30, afară e întuneric, dăm bătaie să vedem cum decurge treaba și astăzi. Cred că a plouat azi noapte, așa că o să vedem care o să fie condițiile meteo de astăzi și sperăm să facem și astăzi o partidă frumoasă. Neața, dragilor! După cum v-am arătat, astăzi facem din nou o partidă. Sper să vă pot arăta ceva frumos. Ia uitați, dragii mei, încet, încet se luminează. Sper să facă și vremea bună, poate iasă și un pic de soare, deși am văzut că astăzi e înorat. Sper măcar câteva ore să mă pot bucura de vremea bună și să vă arăt și vouă cât un pește. Ce frumos e dimineața când începe să se lumineze. Super! Oi, ce m-a dat până aici. Nu știu ce a fost, n-a fost. Tăi, ce fain a fost bibanul. Ai văzut bibanașii cum stau pe aici, prin zonă. Ce fain era. Poate mai șmecherim un bibanaș. Aha. Am luat ceva. Hai să și vedem. Nu știu că... Dacă stai, îți dau drumul rapid. Ia hai. Eu mai la ce festival e acolo la Crap.
Adevărat, așa zice. Ia uite. E micuț. Eu dădeam de pe biban pe aici, pe zonă. Da, fain, știu că. Da, cu ăsta nu contează că e scap, că oricum le dau drumul numai. Ar fi plăcut să le și arăt. Apa foarte mică și trebuie să molinez un pic mai repede, nu-mi place treaba asta, da? Oh, mamă, ce-am luat acolo? Asta nu știu. Mamă, ce tare. Bă, măi, dar ce e asta? Bă, bere. Nu te duci asta, să vrea să se ducă. Eu nu-ți spun, s-a dus. Uai, ce fain a fost. Cum să nu se ducă, mă, oameni buni? Uitați-vă cât e de mic. N-a poftim că de câte ori vrei să zici că ai noroc să-ți intre unul mai mare, nu se agață bine. Pompa asta e prea greu. Aici ce fain l-am luat. Mamă, ce s-a dus. Că iară tremur tot. Bun, dăm cu ăsta mare, dar asta e fiind prea greu. Se duce repede la fund. Și apa mică crede repede să molineze. Trebuie să... Păi, ce fain l-am luat. Tripluța aia mică, o triplă mică, e de biban ăla. Mai comentează dacă... Un pește fain, care vreau să vi-l arăt. Frunzele astea mâncă viața. N-am cum să dau cu asta degeaba. Cu asta să vezi ce frunze iau cu el. Să vezi numai ce frunze iau cu el. Nu prea mai ai un de... Opa! Hai că am luat unul acum. Pe ăsta mare, mamă. Nu, că nici cu ăsta nu mi-e rușine dacă vi-l arăt. Nici cu asta nu mi-e rușine. Uite cât am mai știucanul. Ia uite cât am știucanul, bă, fratele meu. Puh. Ia uite mai cât am știucanul. Ia uite, dragii mei, ce fain e. Super știucan. Facem și o liberare frumoasă. E păcat de ea. Foarte fain, nu știu, ca mare, fain. Hai că-i dăm drumul aici și așa nu facem drăgie. Hai să vedem că ești un pic de soare și poate ne prindem acum de dimineață. Un pic active.
nu mai pot de nervi. A doua știucă care o eliberez și mi se oprește telefonul în filmare. Doamne. Faci o filmare ca lumea și ți oprește video. Cum e posibil asta exact la eliberare? Asta nu înțeleg. Ori eu uit să-i dau drumul, ori nu știu, de emoții, de ceva, să nu-mi dau seama. Deja am pățit de pe 4-5 ori până acum. Doamne, și pe ăla mare ce rău îmi pare că n-a putut să vi-l arăt. Așa-i când. Îți vine când nici nu te aștepți tu. Am zis că poate prind niște bibănei pe aici, că am văzut că îs. Și am pus ăla micuț. Iată, crapul face spectacol acolo în arc. Tai, ce fain o sărită la acolo. Să mai schimbăm, să mai dăm și cu altceva. Am crezut că poate stârnească pe astea mai mari. În afară de aia care am eliberat-o mai înainte și aia care am scăpat-o. Aia care am scăpat-o aia a fost mare. Aia a fost faină. Uite cât e de mică asta. Cum naiba să nu scapi? Eu am crezut că s-o îndreptat tripla. Uite ce micuț e tripla. Sunt foarte eficiente. Hai să mai dăm câteva, poate. Mai ciupim în bibenea. Aha. Da. Acum, hai să vedem. Îl scot sau nu-l scot, că e tripla mică. Nu știu, de asta nu pare a fi știucă. Sau tu știucă-i? Încă una faină. Uite, bă, cât știucanul iar, băi, la ăsta mic, na, poftim, omule. Poftim. Cât am mai știucanul iarăși. Nu te crede nimeni dacă îi arăți. Cât e de mic ăsta. Știm. Uite, bă, cât știu că rău. Uite cât e de mic. Uite că ăsta e mușcată. Faină. Sper să nu mi se întâmple și cu asta la fel. Mamă, de ce mușcată e asta, uite. Somn. Și să mi se oprească video din nou. Hai. Îi dăm drumul. Asta de altă îi dăm drumul aici. Să nu îmbinăm de nou iară. Alo. Nu te fă că ești moartă, că nu ești moartă.
Du-se-i. Așa. Da. Ca să vedeți și voi cu ce prind. Vă recomand. Am avut noroc că l-am scos. Poate cât e de mică tripla. S-o agățat bine, ia da. Știu că fain. Vă recomand să le aveți în truse, că sunt aur, biban. Și știu că căutați să vă luați mai multe dimensiuni. Palețica asta îi dă o bătaie și o strălucire în apă și atunci e normal să le stârnească curiozitatea. Dar riscul de a scăpa. O partidă extraordinară cu capturi super și rateuri care fac parte din joc, dar nu m-aș fi așteptat. Am văzut în mal aici, așa, când s-o... Bă! Da. Poftim festival la Știuci. Poftim festival la Știuci cu... Așa ceva nu vine să cred. Nu vine să cred, măi, omule. Geanta e mașină. Tu ai înghițit-o, dar ai rupt-o. Că e mică. Ruca e mică. Și tu ai înghițit-o foarte tare. Așa îmi trebuie dacă plec la vânătoare fără pușcă. Am văzut în mal când a fugit firul într-o parte. Zic, cum mă, aici în mal? Hai. Direct la eliberare și tu. Nu tu cârpă la mine, tu nică. Foarte fain și asta. Ia. Să facem o liberare și cu tine, mademoiselle. Totuși mai bine aici în soare să vede. Așa am făcut șloaia și am închis telefonul în loc să-i dau drum. Du-te. Festival la Știuci. Cu ce? Ce fain soarele. Festival la Știuci. Mamă, cât am mai crapul, frate. Spuneți și voi care e motivul de sare crapul în halul ăsta.
tot așa ceva, altă culoare. Încercăm să vedem. Numai de tripluțele astea mi-e frică. Sunt triple foarte mici și eu mă gândesc că le îndreaptă, nu că scapă, că nu s-o agățat. Bă, că sunt suficient de tari. Uite unde am luat. Poftim, domnilor. Festival. La nimic nu le place cum le place la festival. Uite, bă, că mi-o tăiat aia, măi, omule. N-am vrut să iau cleștele cu mine. N-am vrut să iau cleștele cu mine. Zic, nu, descurc. Ce? Știi, mă, omule. Lasă stea. Hai. Hai, du-te și tu aici. Nu mai știu cum voi. Așa. La mine nu m-a luat nimic, mai omule, și am fost la mașină. Ștergeți de haine, acum. Ce să mai zic? M-a făcut ăsta praf, mă. Mai am o bucățică aici. Îți vine să crezi, mă? Cu ce prind. Doamne. Vă vine să credeți, dragii mei? Data viitoare, când mai mergeți la știu, ca să țineți minte. Explicația ar fi una singură din partea mea. Odată că le place bătaia cozii și a doua, uneori, și nu o singură dată, după ce se satură de dimineața de halit, când mănâncă pește și mai mare, îi mai trebuie din aia mari. Se umple burta și la revedere. După care, dacă mai trece ceva mic pe lângă ea și o enervează și ea consideră că mai intră în stomacul ei cantitatea aia de peștișor, îl atacă. Dacă nu, nu-l atacă, că e sătulă.
Voi ce ziceți? Scrieți, dragii mei, în comentarii, că pentru mine e prima oară când prind la minunile astea. De ce nu intră una faină? O să vă pot și arăta cum a fost aia de dimineață. Ce faină a fost aia. Simți pe băț, simți la mână cât de tare te trage când e un pește mare. Da. Dacă el e mare și triplarea e numai un pic. Nu, poftim. Poftim, dragul. Poftim festival, știu ce. Poftim. Ce știu ce fain. Cu siguranță nu mă crede nimeni că nu mi-am oprit niciuna astăzi. Uite, asta iar trebuie să am găsit-o cu tot. Iară taie fluorocarbonul. Hai, Doamne, dacă intri una mare o să-mi taie fluorocarbonul cu siguranță, pentru că o înghite cu tot. Și problema e că așa cât de bine vă arăt, înghite cu tot. Fluorocarbonul subțire R35. Acum stau așa, mă gândesc să pun 0,50 sau să stau să plâng mai târziu. Dacă o să-mi taie, mă că pierd peștele, da. Pierd și minuile astea mici care fac ravagii. Cât ai voi să știți că eu nu mai știu numărul. Nu le mai știu numărul, dragii mei. Hai să facem un pic filmare mai. Vreau să nu opresc chiar. Așa. Continuăm. Continuăm. Hai să vă arăt și culoarea asta. Asta e culoarea, un alb cu roșu. Paletă argintie. Și de bătaie. Le aduc din depărtare sau de unde le aduc. Că aici, în mal, la 2 metri, 3 metri, metru jumate, buf. O zi extraordinar. Așa ceva vă doresc să aveți și voi. Și să vă bucurați de zile din astea. Atunci când mergeți la Știucă. Sunt nu mulțumit, mega.
N-am avut niciodată așa o zi. Adică nici n-am încercat să pescuiesc cu neluci așa mici, dar dintr-o greșeală descoperi și afli mai multe. Ia uite-o. Ia uite-o, măi, omule. Băi, omule, s-a dus. Scăpat. Deci, festival, măi, omule. Nu ai cum. Nu ai cum. M-am oprit pe loc să-mi reglez un pic hamul. Și cât o căzut, ia, zbâng. M-a avut atac acolo. Firai tu să fii. Firai tu să fii cum am un pic ciupită. Încerc și unul din asta să vedem dacă. S-a dus. Am dat în mal aici, n-am apucat să-i dau contra. Nu e asta spectacol? Spectacol am avut astăzi. Ai văzut-o? Vreau să ia după ea până în mal. Am avut noroc că am găsit aici așa un loc cu așa multe frunze. Că pe baltă e pericol câte frunze. N-ai unde să dai. Ce fain și-o dat asta. Am mulinat în continuu și nu a apucat să... Am mai... Mulinat cu stopuri. Uite ce-a făcut cu ea. Uite ce-a făcut cu ea. Dar punem la loc, nu-i nimic, le-o dăm din nou, așa mai obosită cum îi și vine ea. Mulinez în continuu cât să nu atingă substratul, pentru că e plin de frunze. Mai fac eu așa, pap. Ia uite. Ia uite ce am spus că mai înainte. Și-a făcut de cap ea, da. De data asta nu rezistă tentații.
Așa că dacă n-ai rezistat tentații, ce noi băi ăsta? Uite-te tu ce știu ce fain. Uite-te tu ce știu ce fain. Uite mai cât mai știucă. Uite cât mai știucanul. Mai zi ceva. Mai zi ceva. Cât mai știucanul. Hai mă, că mi-e că nu-ți fac nimic. Ui. Spuneți dacă astăzi nu a fost spectacol extraordinar, o zi fără cuvinte. Uite, una și una. Nu mi-am oprit niciuna, n-am dus niciuna acasă. Și pe care credeți că le-am dat drumul aici la mal și n-am apucat să le filmez, să știți că toate sunt în apă. Exact ca și asta. Așa vă doresc și vouă să aveți parte de un sezon plin la știucă. Dacă tot am avut o super piesă acum, vreau să închei, ajunge. Am fost în jur de 4 ore, cred că. O zi. Ați văzut și voi, nu mai cred că cuvintele mele cred că nu și-au rost. Atunci când pește mănâncă și când nu mănâncă, putem noi să ne străduim să le prindem, că nu le prindem. Vedetele le-ați văzut, nălucile, niște năluci care nu mă veni să cred. Așa că, dragii mei, până data viitoare, stați aproape, am să încerc să vă arăt cât mai multe episoade, multe capturi, cât mai faine. Păcat că nu am putut să vă arăt și aia de dimineață care am scăpat-o, a fost un pește mare, dar bine vremea așa e. Vă salut și vă doresc tot binele din lume la toți. Numai bine, dragii mei. Și acum haideți să o liberăm. Dacă tot am încheiat, să-i facem și o eliberare. Să-i facem și o eliberare faină. Hai. Du-te că e păcat de tine. Bă, te duci ceva, stai deasupra apei. Hai. Hai, nu fă pe moartă. Nu fă pe moartă că nu ești. Ia uite. Spăl și minciocul ăsta, că altfel o să pută de... N-ai văzut. Să lansez aici. Uite ce fain era dacă puteam să lansez de aici.